se întâmplă, Radu, cu echipa asta noastră națională? Adică și-a pierdut GPS-ul de tot. Am impresia că e mai rău decât tancul ăla care s-a rătăcit. Cam așa arată. Măcar tancul a aflat încotro trebuie să meargă. Da. Nu se întâmplă nimic neașteptat. Se întâmplă ceva întristător. Dar nu cred că e o surpriză regresul ăsta, care nu cred că s-a încheiat. Cred că vom mai regresa. Și toboganul e foarte lung și foarte adânc. Și pronosticul meu de om sceptic, nu by default, dar în multe cazuri, este că vom ajunge vecini de urnă valorică în viitor apropiat cu Luxemburgul și cu cealaltă, și că un meci cu Luxemburg nu va fi simplu. Luxemburg a chinuit Franța, apropo, în niște meciuri oficiale, nu de mult. O echipă din Luxemburg a eliminat CFR Cluj din cupele europene, prin urmare nu o să fie parfum de roze. Ce se întâmplă? Se întâmplă că avem o confluență nefericită de valoare scăzută a bazei de selecție și de nepricepere cinică și infatuată a organismelor federale. Asta se întâmplă. Deci avem oameni care în general nu prea au legătură cu fotbalul. Spui, nu-i nevoie să ai legătură cu fenomenul, trebuie să fii un bun manager. Nici măcar asta nu sunt, câtă vreme o parte din proiectele lor sunt strict pe hârtie. De pildă centrele de excelență, de care nimeni n-a văzut nimic. Nici centrele, nici ce a ieșit de acolo. Pentru că n-avea ce să vadă, pentru că n-a ieșit mare lucru. Singurul care are legătură cu fenomenul este Mihai Stoichiță. El a jucat fotbal, a antrenat, a fost și selecționer în mai multe țări, dar și acolo sunt niște semne de întrebare, pentru că atâta competență cât are Mihai Stoichiță e deturnată și e pusă la dispoziția unor interese de agendă personală care nu arată bine deloc. De partea cealaltă ai valori profund diluate în rândul jucătorilor, pentru că selecția nu se mai face riguros, pentru că infrastructura arată prost. Acum încep să apară stadioane, dar bazele de pregătire pentru ăștia mici nu prea sunt la nivelul dorit, pentru că antrenorii de copii și juniori sunt suplătiți, pentru că nu sunt considerați importanți, dimpotrivă, eu zic că sunt foarte importanți, pentru că ei te pregătesc, pentru că la selecție vin și copii care nu știu să dea cu piciorul în minge, care n-au făcut în viața lor o preluare, pe care îi lovește mingea și din care sare ca din marmură, dar au părinți ambițioși, care vor să-și răzbune neîmplinirile personale prin prezumtivele succese ale copiilor. Și atunci îi forțează. Și îi forțează având și bani și având și plicuri cu care pot umple buzunarele antrenorilor. Cunosc fenomenul. Există plicuri și atunci selecția nu se va mai face corect. Câtă vreme antrenorul e prost plătit, este coruptibil. Iar părintele, uneori, nu în toate cazurile, fie că spune, băiatul meu vreau să ajungă Cristiano Ronaldo, nu, dar măcar un, nu știu, Blomqvist, de pe vremuri de la Man United, și se spune, da, are burtă și e crăcănat și are platfus. Nu contează. Eu dau atât. El nu va ajunge niciodată. Da, nu va ajunge niciodată fotbalist. Ca și cum mergi cu copilul și spune, fă-mi violonist. Exact, sau... da. Iar a doua situație este situația în care părinți abuzivi și nestăpâniți intră peste antrenor la antrenamente în două feluri. Fie stresându-și copilul și zbierând la el și spunându-i fă așa, vezi și tu, cu alte cuvinte, fă abstracție de antrenor, fie zbierând la antrenor. Că de ce nu-l bagi pe Fimiu? Că de ce l-ai pus să joace funda stânga când el e mijlocaș? Că una ca alta. Ceea ce în alte țări nu cred că se întâmplă, n-am certitudine absolute, dar nu cred că în Anglia, de pildă, se duce cineva și spune antrenorului de copii de la Chelsea sau de la Charlton Athletic sau de oriunde, bagă-l pe Fimiu din primul minut. A existat o asemenea tentativă în Italia, povestea Ionel Dănciulescu într-o emisiune, antrenor mi se pare că era Birindelli, pe care tu-l știi, da. În care niște părinți cred că s-au luat la harță între ei, dacă mi-amintesc eu bine, iar clubul a luat măsuri imediat. Birindelli a retras echipa de pe teren, a fost amendat pentru asta,
Dar e contra regulamentului. Dar de la următoarea întâlnire, părinții n-au mai voie să vină la meci. Aveau o cafenea unde stăteau, beau o cafea, beau un suc și își vedeau copiii de foarte departe. Îi așteptau să se termine antrenamentul, dar nu mai aveau acces acolo imediat la marginea terenului. Astea sunt cauzele. Că talente ori fi, dar dacă nu le șlefuiești, n-ai de unde să faci o echipă națională puternică. Naționala de azi este proiecția campionatului intern, care este teribil de slab, și a prezenței jucătorilor de afară, care mai mult fac tușa. Sau dacă joacă la echipe neimportante, sunt ținuți pe tușă, pe bună dreptate, în cele mai multe cazuri, iar când sunt invitați să joace, fac greșeli. De tipul Ionuț Radu, care a făcut să basculeze titlul de la Inter la AC Milan. Un exemplu așa, deja a devenit proverbial cumva, este cel al lui Chiricheș. Am vorbit un pic despre el. Da. La Chiricheș, faptul trist nu e că el greșește într-una. Faptul trist este că el e considerat cel mai bun produs al fotbalului de la noi în ultimii ani. Deci el e vitrina. Dacă vitrina arată așa, depozitul pe semne că arată jalnic. Sau nu arată nici cum. Sau nu există. Și Chiricheș greșește la Sassuolo, care nu e Juventus, nu e Milan, nu e Inter. Chiricheș vine după niște manevre de convingere pe care le-au făcut impresarii lui. Gradul de convingere a fost ridicat din moment ce Chiricheș a fost plasat la Tottenham, unde n-a jucat, pentru că oamenii s-au lămurit repede. A fost virat pe urmă la Napoli, da? Unde, cine era? Sarri era antrenor, a declarat public că el într-un sfert de oră s-a cam lămurit. Ce poate Chiricheș, da? Și a jucat iarăși sporadic. Trist, da, ori el e purtătorul de standard, el e banderola la ora asta. Bănuiala mea este că, din păcate, are și o impresie foarte bună despre el. Pentru că dacă n-ar avea impresia asta, ar juca la siguranță. N-ar încerca lucruri păcătoase la el în careu. Lucruri de unde pot ieși goluri, ca în meciul cu Muntenegru. Da. Mi se pare uimitor că a ajuns la 32 de ani și, se poate spune despre el, între ghilimele, evident, că are o carieră în spate, știi? Adică dacă cineva îi privește CV-ul, am fost la Steaua, am fost la Tottenham, am fost la Napoli, la Sassuolo, unde a jucat Marele Maradona. Deci bun, el a jucat la Napoli ceva mai mult decât noi doi. Nu înseamnă mare lucru. Asta și el pe acolo, Aici e tristețea, că el a avut o carieră decentă în România. Deci la Panduria a jucat la Steaua a jucat a avut marele meci cu Ajax. Bun. Dar nu e un jucător de Occident. Noi nu avem la ora asta jucători de Occident. Uite, un om serios, Răzvan Marin, care era o mare promisiune. S-a dus la Ajax, a capotat. S-a dus la Liege, nici acolo nu s-a simțit grozav. La Cagliari, hai să zici că a mai scos o nară deasupra apei, dar Cagliari e o echipă mică, dovadă că a retrogradat. Și acum încearcă să se mute tot undeva în prima ligă. Tot o echipă de luptă pentru evitarea retrogradării, că nu ți-l ia unul dintre cei mari, nu ți-l ia nici măcar o echipă de instabil emoțional cum e Lazio, n-are ce să caute la nivelul ăsta. Și așa mai departe. Marea pepiniera lui Hagi este și ea, în bună măsură, o construcție falsă. Nu pe principii false. Principiile de funcționare, implicarea lui Hagi și a celorlalți, astea sunt dincolo de orice dubiu. Dar producția la export e fragilă. Da? Majoritatea se întorc. Majoritatea infirmă așteptările. Gabi Iancu, da. Tot așa o mare promisiune. Și el a fost promisiune și el nici nu știu pe unde mai joacă, sincer. Chițu. Da? Deci Chițu n-a reușit să impună la mare echipe Valenciennes, care l-a făcut pachet, l-a trimis înapoi. Din cauza, pe de o parte și din cauza laudelor excesive cu care sunt întâmpinați jucătorii ăștia după primul dribbling. Denis Drăguș, care acum încearcă să redevină fotbalist, după ce Hagi a spus el e nou Dobrin.
Și nou Dobrin a auzit povestea asta pe la 17 ani, a crezut-o, s-a uitat probabil pe internet sau de cine e Dobrin, că nu l-a prins, după care a luat în serios cuvintele lui Hagi, s-a mai și îndrăgostit, ceea ce e cu totul firesc, pentru că nu te îndrăgostești la 80 de ani, și a lăsat-o mai moale cu fotbalul și abia acum încearcă să recupereze și se pare că de vreo 2-3 luni e pe drumul bun. Și atâția care au fost eșecuri prezentate drept reușite. Unele au fost reușite, dar strict în plan intern. Afară n-avem ce să căutăm. Da. Iar povestea cu aria de selecție restrânsă e o scorneală, adică ce arie de selecție are Muntenegru, de exemplu, care ți-a dat 5 goluri în 2 meciuri. Sau Uruguay, sau Croația, care e vicecampionul mondială totuși. Sau Olanda până la urmă. Da. Nu e vorba de aria de selecție. Da. Nu, dar China e mare și are arie de selecție câtă vrei. Și? Sau India. Și eu știu. Asta nu e o condiție. Și Rusia, dacă e să stai să te gândești. Bine, Rusia a mai dat jucători mari. Eu mă gândeam, în timp ce te ascultam, mă gândeam la faptul că nu-mi permit să-l contrazic pe Giga Hagi, pentru că e mult mai priceput la fotbal decât mine, evident. Dar totuși mi-aș permite acum în momentul ăsta să-i spun că un alt Dobrin nu se va mai naște în România. Nici vor. Nu se mai existe. Niciun Dobrin Al-Hagi. Este idolul meu din totdeauna. Da, niciun Al-Hagi nu se va mai naște, deși s-a născut. Dar un Hagi la nivelul celui mare, nu, nici vorbă. Așa. Da, și eu l-am prins pe Dobrin, adică sigur clasamentele astea au o bună doză de ridicol. Sigur. Și de relativ. Pentru că sunt oameni ai timpului lor. Da. Deci ei au jucat într-o perioadă când se juca alt fotbal. Se juca alt fotbal, aparatul de marketing era cu totul altul, Dobrin n-a beneficiat de o mașinărie de marketing, cum a avut Hagi, să zicem, considerabil mai bine pusă în valoare și cum au acum fotbaliști. Acum există marketingul, dar nu prea mai există fotbal. Adică noi am avea pârghile. La noi am avea pârghile prin care să-i facem cunoscuți, să-i popularizăm, sunt 1 milion de site-uri, dar dacă n-ai ce populariza, te rezumi la picanterii, la soția lui X care tocmai a rămas gravidă, la Y care va deveni pentru a 3-a oară tată. Asta mă stresează maxim povestea asta. Deci el e tată doar în ziua în care îi se naște un copil. După aia nu mai își suspendă funcția de tată. Adrian Mutu a devenit tată pentru a 4-a oară. Cum adică? Eu așa întrebam când eram mic și nu înțelegeam ceva. Întrebam pe tata, cum adică? E tată de când s-a născut primul. Exact, e tată în continuare, nu e cu dispensă. Absolut. Exact. Eu am, și am mai spus-o, dragi prieteni, puteți să mă înjurați, pentru că eu nostalgic după perioada comunistă nu sunt, dar am anumite nostalgii, fiecare dintre noi, nostalgii după tinerețe, etc., după anumite, așa. Eu am nostalgia Maidanului, știi? Am jucat pe Maidan toată copilăria, pentru că nu aveam unde să mă duc pe stadion sau nu știu unde, sau nu existau terenuri de-astea speciale manajate. Te duceai pe Maidan și băteai o bășică de cauciuc toată ziua până când se spărgea. Sau în spatele blocului, dacă găseai o stradă pe care treceau rar mașini, înainte treceau rar mașini. Dar să știi că s-au format mulți fotbaliști pe Maidan. Știu, cum să nu? Sunt convins. Am făcut un interviu la un moment dat cu regretatul Ștefan Sameș și mi-a spus în felul următor. Deci eu eram atât de sărac că trebuia să-mi repar tenis și, așa. Și de acasă până la locul unde mergeam să fac antrenament erau, luau un autobuz și mai erau 2 kilometri până nu știu unde. Așa. Și zicea, coboram și până la stadion, până la terenul unde făceam antrenament, mai făceam o alergare, făceam o încălzire, fizică, nu știu mai ce. Și când ajungeam acolo, eram deja încălzit. Ori în ziua de astăzi, copilul e dus cu mașina până în poartă, când nu mai știe, exact. Când e mic, iar când ajunge fotbalist. Mersul cu ITB-ul și așa mai, cu RATB-ul și așa mai departe. Știu.